Poate să rămâne acolo unde există vasul deschis și inima deschisă, Dumnezeu revarsă. Deschidem cuvântul Domnului la Ioan, capitolul 6, citesc din pagina din Biblie 1033, începând cu versetul 35. Iisus le-a zis, eu sunt pâinea vieții. Cine vine la mine nu va flămânzi niciodată și cine crede în mine nu va înseta niciodată. Dar v-am spus că m-ați și văzut și tot nu credeți. Tot ce îmi dă Tatăl va ajunge la mine și pe cel ce vine la mine nu-l voi izgoni afară. Căci m-am coborât din cer ca să fac nu voia mea, ci voia celui ce m-a trimis. Și voia celui ce m-a trimis este să nu pierd nimic din tot ce mi-a dat El, ci să-L înviez în ziua de apoi. Voia Tatălui meu este ca oricine vede pe Fiul și crede în El să aibă viață veșnică. Și eu îl voi învia în ziua de apoi. Amin. Amin. Vă invit, dragii mei, să ocupăm cu toții locurile și împreună să spunem slăvit să fie Domnul. Pentru că suntem aici, pentru că nu e meritul nostru, ci pentru că e meritul Lui. Îi se cuvine dată slava, cinstea și gloria. Amin. Amin. Dragii mei, în seara aceasta mi-a fost pe inimă un cuvânt despre voia lui Dumnezeu și importanța voii lui Dumnezeu în viața noastră. În textul pe care l-am citit, Iisus Hristos a spus așa, m-am coborât din cer. Nu neapărat să fac un apartament mai frumos, o casă mai frumoasă. Nu sunt lucruri păcătoase astea. Le folosim ca și ceva de trebuință plecând în această lume. Însă, iubiții mei, scopul final și principal al Domnului Iisus a fost să facă voia Tatălui în toate lucrurile. Și spun, Doamne, ajută-ne să facem și noi la fel. Amin. Vedeți dumneavoastră, la finalul vieții, Dumnezeu nu te va întreba dacă ai făcut ce ai vrut tu să faci, ci dacă ai făcut ce te-a pus eu să faci. Amin. De multe ori să-și alege, să văd dacă îmi place predica. Eu mă rog din toate inima să nu mă placă predica din seara asta. Că pe mine numai predicile care nu mi-au plăcut, alea m-au schimbat. Când mă duc la doctor, nu spun, domnul doctor, așa cred să-mi dați, să fie cu căpșul neapărat. Nu? Cu zmeură să fie. Tot. Nu. Îi zic, domnul doctor, dați-i cât e mai amar să fie, nu contează. Dar vreau să mă vindec. Iubiții mei, în această seară, aș vrea ca Dumnezeu să ne vorbească. Amin. Există o bătălie care se dă în inimile noastre și cele mai puternice bătălii nu sunt între partide, nu sunt în tribunale, nu sunt nici măcar în războaile dintre națiuni. Cea mai puternică bătălie, știți unde este? În inima fiecăruia dintre noi. Acolo unde trebuie să alegem ca voia Domnului să aibă loc în inimile noastre și să renunțăm la voia noastră. Și vreau să încep acest mesaj dându-vă două exemple din Scriptură pozitive și două negative. Voi începe cu cele negative mai întâi. Ca să vedeți că acolo unde omul s-a potrivit cu voia lui Dumnezeu, nu Dumnezeu a câștigat, ci omul a câștigat. Că cerul fără Cristi e tot la fel de frumos. Dar eu fără cer am pierdut totul. Acolo unde omul nu s-a aliniat cu voia lui Dumnezeu, dragii mei, n-a pierdut Dumnezeu. Ca unii impresia, bă, dacă nu mai cânt eu la cor, nu o să meargă biserica fără mine. Dacă nu mai predic eu, se va bloca lucrarea lui Dumnezeu. Nu e adevărat. Dumnezeu întotdeauna are și planul B și planul C. Și au zis, dacă le vor tăcea ei, pietrele vor striga. Iubiții mei, nu vreau să strige geamurile în seara asta, nici pietrele, nici cărămizile, ci eu să strig slăvit să fie Domnul. Dar nu o să pot să strig slăvit să fie Domnul până nu sunt conștient de planul care îl are Dumnezeu cu mine. Și au zis Dumnezeu, am un plan cu fiecare dintre voi, să credeți în mine, să aveți viața veșnică și să faceți parte din cei care vor învia la prima înviere. Doamne, ajută-ne să fim până acolo. Un caz negativ. Dumnezeu a vrut, dar omul n-a vrut. Și vine Moise și Aron la Faraon și spune către el, în Exod 5:1, lasă poporul meu să plece. Și în cartea Exod, dragii mei, de 8 ore, Moise și Aron îi spun lui Faraon, voia lui Dumnezeu este ca tu să lași acest popor să plece. O vrut Faraon. O crezut Faraon că dacă el se împotrivește, Dumnezeu să zică către Moise și Aron, n-am ce să fac. Uite că nu mă lasă asta. Iubiții mei, Faraon s-a împotrivit. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Și până la urmă Dumnezeu l-a îngenunchiat. Și în urmă cu câțiva ani s-a descoperit pe fundul Mării Roșii rămășițele camerelor lui Faraon. Ce frumos este să fim lucrători împreună cu Dumnezeu. Amin. Să nu cumva să se întâmple ce scrie în Isaia, că Duhul Sfânt s-a ridicat împotriva lor, li s-a făcut vrăjmaș și s-a luptat împotriva lor. Doamne, vreau să lupt împreună cu Tine. Amin. Un alt caz negativ. Dumnezeu nu a vrut, dar omul a vrut. Deci asta nu-i bine. Deci asta nu-i bine. Dumnezeu nu a vrut, dar omul a
insistat și am vrut neapărat și citesc în Numeri, capitolul 22, ceva ce cunoașteți mulți dintre voi. Au venit niște sluji al lui Balac la Balaam și au zis, vino te rog să-mi blestem pe poporul acesta. Vreau să vă întreb, dacă ne cheamă cineva în Italia să blestemăm, să înjurăm, să vorbim urât, trebuie să mai sunăm un proroc. Trebuie să mai punem înaintea Domnului, așa-i? Și uitați, vin oamenii ăștia la Balaam și Balaam spune, rămâneți aici peste noapte și vă voi da răspuns după cum îmi va spune Domnul. Și Dumnezeu îl întreabă, cine sunt oamenii ăștia? Adică cum ai avut curajul să-i găzduiești pe oamenii ăștia care te cheamă să faci rău, să blaște? Și spune Domnul Dumnezeu aici, să nu te duci cu ei și nici să nu blestem poporul acela, că și este binecuvântat. S-o sculat dimineața Balaam și vă rog să fiți foarte atenți la felul în care El spune ce I-a spus Dumnezeu. Duceți-vă înapoi în țara voastră, că Domnul nu vrea să mă lase să merg cu voi. Așa m-aș fi 20. Dar dacă așa au ieșit, zice. Nu. Eu aveam bagajul făcut. Eram cumpărat biletul la avion. Eram gata să plec, dar dacă Dumnezeu nu mă lasă. Au venit ăștia a doua oară și ascultați, dragii mei, sunt oameni care tare frumos vorbesc. Care spune, mă, la cât de frumos vorbește, ar trebui să-l băgăm în comitet. Dar la viața lui nu mă bate cu vorba lui, știți? Și vine ăștia a doua oară și spune Balaam să-mi dea Balac chiar și casa lui, versetul 18, pline de argint și de aur. Și tot n-aș putea să fac niciun lucru, fie mic, fie mare, împotriva poruncii Domnului Dumnezeului meu. Și ce frumos era dacă textul se oprea aici. Ce frumos ar fi fost. Măi, dar ce pocăit-i Balaam ăsta. Ce omul lui Dumnezeu, auzi ce frumos vorbești. Auziți următorul verset. Totuși vă rog, rămâneți aici la noapte și voi vedea ce vă spune Domnul. Poate că Dumnezeul ăla care nu mă lasă să înjur acum un an de zile, dacă insist, poate că mă lasă. Poate că ăla care nu mă lasă să mint, poate că mă lasă. Ce spune Dumnezeu? Voia mea a fost să nu mergi. Dar dacă insisti, te îngădui să mergi. Știți finalul lui Balaam? Una din cele mai frumoase profeții din Vechiul Testament spun așa: o seară sare din Iacov. Iubiții mei, cele mai frumoase prorocii sau predici sau cântări pe care le-am cântat, dacă n-am trăit în voia lui Dumnezeu, nu le vor salva de la ea, să știți. O zis Balaam când a văzut ce mesaj de la Domnul, când a văzut ce plan are Dumnezeu cu Israel, de m-aș număra și eu pentru ăștia. De a-și muri de moartea celor neprihăniți. Și e sfârșitul meu. Să fii calm. Dar au vrut cu banii lui Balac în buzunar, cu banii de la buturină furată, cu banii de la acte false, cu banii de la înșelăciune, de la fraudă, de la multe alte lucruri care le știți că sunt în zilele noastre. O zis, mă, poate reușesc să mor așa în minciună, în concubinaj, în curvie, în imoralitate, dar și să mor, să ajung în cer. Nu se poate. În seara că Dumnezeu spune să alegi. Un alt caz, de data asta pozitiv, Dumnezeu n-a vrut și nici omul n-a vrut. Ce frumos este să te sincronizezi cu Dumnezeu. O să Dumnezeu către Avram, nu mai vreau să stai acolo unde locuiești. Și puteți să zic că Avram, Doamne, am aici aproape Aldi, am aproape Lidl-ul, am aici frizeria, am atelierul de mecanic auto. M-am obișnuit. O zi Dumnezeu, nu mai vreau să stai acolo, ieși afară. A plecat Avram. A plecat, spune Biblia că Avram a plecat, a auzit și frumos. Cum îi spusese Domnul? Ce frumos e să pleci cum spune Domnul. Amin. Știți că atunci când Dumnezeu te trimite undeva, îți dă și autoritate și te despoțește. Iubiții mei, Biblia spune că Avram avea 75 de ani când a ieșit din Haran. Știți de ce există expresia asta în Biblie, la masă cu Avram, Isaac și Iacov? Pentru că Avram nu întreba, Doamne, nu mai ai alt proroc. Poate făcut așa, dacă vreți să dau alt proroc, nu o să așa. Știu persoane în România, la 5 proroci au mers într-o singură seară, de primii 4 nu i-au pomenit. Ca 5 le-au spus și unul s-aude eu. Și acum o trebuie să merg să salvăm de la divorț, nu de mult. Că era la un pas să destrame familie. Iubiții mei, mă rog astăzi ca Dumnezeu să ne reveleze voia Lui. Și noi să o acceptăm, chiar dacă nu ne place. Un alt exemplu, Dumnezeu a vrut și omul a vrut. Îi spune Dumnezeului Noe, vreau să te salvez. Tu vrei? O vrut și noi. Ce frumos. Trec mai departe, dragii mei, spunându-vă că cineva din Italia mi-a scris nu de mult și mi-a spus de Cristi, mama mea a murit. Și mă doare faptul că mama mea a murit și e o durere foarte mare lucrul ăsta. Dar cel mai mult mă doare că nu știu unde a plecat mama mea.
Așa e cu un mesaj greu lucrul ăsta. Iubiții mei, ne lovim de tineri. M-a sunat cineva cu 200 de ani de Cristi, am nunta sâmbătă. Am nunta sâmbătă, eram mai miercuri. Și nu știu dacă e voia Domnului să mă trezesc cu fata asta sau nu. Mereu și mereu apar aceste întrebări. Oare e de la Domnul școala asta? Oare locul în care stau e de la Domnul, fabrica la care lucrez, e voia Domnului? Și iubiții mei, am întâlnit oameni care 10 de ani trăiesc în nesiguranța asta. Am întâlnit familie după 20 de ani. Nu putea să fie sigur că soția e darul Domnului pentru el. Nu era sigur. Și te macină. Și te frământă lucrul ăsta. Și vreau să răspund la următoarea întrebare. Cum pot să fiu sigur că astăzi sunt în voia lui Dumnezeu? Mă macină lucrul ăsta. Că la final asta va conta. Dacă am făcut sau nu voia lui Dumnezeu. Iubiții mei, în primul rând, dacă sunt în voia lui Dumnezeu, înseamnă că trăiesc în Sfințenie. Amin? Amin. În 2 Tesaloniceni 4:3. Tot ce spun, demonstrez biblic. Ce n-am spus biblic să nu luați. În 2 Tesaloniceni 4:3. Voia lui Dumnezeu este Sfințirea voastră. Amin. Sunt aici prieteni. Unii botezați, unii nebotezați. Sunt aici adolescenți, tineri, familii. Nu te voi întreba dacă ești ortodox sau pentecostal asta. Te voi întreba un singur lucru. Trăiești în Sfințenie? Dacă nu, la finalul acestui mesaj vei avea ocazia să începi viața nouă. Dar ascultă-mă, tu n-ai nevoie să suni la proroci, tu n-ai nevoie să mergi la comitet. Tu ai nevoie să te rași de păcat. O mers Daniel la împăratul Nebucadnețar. A zis, împărate, te rog frumos, dă like la predica mea. Pleacă în statul meu, așa a zis. Nu prea ne dau și like-uri la predică. Dacă spui o poză cu BMW, mi-a trimești like-uri, cu poșetă. Dacă îmi pui un mesaj la Dumnezeu din ăla dur, care mustră, nu-ți dă nimeni niciun like. Și în ziua aia Nebucadnețar nu i-a dat like. O zis, au mesaj, nu ai, mă, din aștia cu că mă dă Domnul jos de pătron, că trebuie să mă pocăiesc, că trebuie să mă las de păcat. 12 luni mi-a dat Dumnezeu timp la omul acesta, la împăratul acesta. 12 luni. Știți că la băiatul lui mi-a dat nici măcar 5 ore, 6 ore. În seara aceea s-a încheiat cu Belșațar. Dragii mei, ne cheamă Dumnezeu astăzi între păcat și sfințenie. Dacă vrem să facem voia Lui, să alegem sfințenie. Amin. Urmăriți cu toții pacea și sfințirea, fără de care nimeni nu va vedea pe Dumnezeu. Ai o viață curată? O viață curată înseamnă un telefon curat. Am crezut că spuneți amin cu toții. O viață curată înseamnă portmoneu curat. O viață curată înseamnă ochi curați. O viață curată, o viață sfântă înseamnă trăire curată. Familie curată. Doamne, ajută-ne la asta. Dragii mei, în al doilea rând vreau să vă spun astăzi că voia lui Dumnezeu nu contravine cu cuvântul lui Dumnezeu. Trăim o vreme atât de confuză. Le spuneam tinerilor din biserica noastră, niciodată în istoria lumii, în cei 6.000 de ani, n-au fost mai multe alternative ca și astăzi în a face ceva în timpul zilei, când ai timp liber. Ai TikTok, ai Facebook, ai Instagram, ai mass media, ai o grămadă de minciuni care te se afișează fiecare zi. Singurul care e adevărul e aici. Amin. Aleluia. Ioan 17, cuvântul tău este adevărul. Amin. Iubiții mei, dacă lipsește ceva poporului român, și nu doar lor, este Biblia. Asociația Miros de Cer a ajuns într-o familie unde tatăl nu vrea să lucreze, nu? Era sănătos, putea să lucreze, dar e mai ușor să pui mâna pe telefon să cerșești. Și de genul de telefoane tot cade ceva, nu? Dar ne-am obișnuit ca să credităm fiecare caz pe care îl ajutăm. Nu-i vorba când dai un sac de cartofi, dai la tot sacul. Dar când e vorba să ajut pe cineva cu ceva mai substanțial, e bine, nu-i bine, e nevoie să cercetăm. Și o zis omul acesta, oameni buni, eu nu lucrez, deși sunt sănătos, deși aș putea să lucrez pentru că am pus înaintea Domnului. Și Domnul ne-a spus să nu lucrez. Ne-au să zâmbiți. Noi ne-au părut că am făcut drumul, că am fost la motorină. Pentru astfel de cazuri. Pentru astfel de cazuri. Iubiții mei, băiatul meu de 6 ani jumate, Ianis, știe că n-ai ce să mănânci dacă nu lucrezi. Știți că poporul nostru pierde de lipsă de cunoștință? Trăim o vreme când oamenii nu mai citesc Biblia.
O spus un tată, zice, eu am venit în casă, ascund bani în Biblie, că nu caută nimeni acolo. Nu mai dau banii pe să zice, bagă în Biblie, că nu caută nimeni acolo. Ce tragedie! Ce tragedie! Te întreb astăzi, cum stai cu acest cuvânt al lui Dumnezeu? Ascultați-mă, iubiții mei. Am stat de vorbă cu 40 de familii divorțate în ultimele 4 luni. Știți din ce cauză? Că lipsește cuvântul. Niciuna nu mi-a spus, frate Cristi, vreau să divorțez, că toată ziua de Biblie mă dau undeva. Toată ziua la rugăciune. Nu. Mi-a spus altceva. Toată ziua pe telefon. La noi în casă nu mai există Biblie. Am fost undeva în Bihor, în Oradea, și m-a chemat o familie să vorbesc cu ei. Și aveam drum pe acolo și am spus, când o să am drumul să vorbim, toate Cristi, suntem la un pas de destrămare. Ea nu vrut să vină, o venit numai el. Și Duhul Domnului m-a îndemnat să-i întreb cum stați cu Biblia și cu rugăciune. Și bărbatul acesta a plecat capul jos și a zis, avem 7 ani de la nuntă. Ultima dată când ne-am rugat, a fost în ziua nunții. Atunci am rugat ultima dată împreună, prima și ultima dată. Oameni buni, dacă eu acum 7 ani am mâncat ultima dată, nu eram sigur aici în trebul asta. Nu ți se pare că ai avea nevoie de Cuvântul lui Dumnezeu de astăzi? Dacă stai 12 ore pe internet, o să fii bombardat, spun cei care analizează lucrurile acestea, de 3.000 de reclame. 3.000 de reclame. Suntem mereu bombardați cu informații, cu oferte. În Ioan 21 spune Biblia că Iisus dătea pe țăr. În fiecare dimineață, pe țărmul vieții tale stă Iisus Hristos. Și spune un cuvânt, aduceți din pește pe care e scris acum. Nu conserve de acum 20 de ani. Frate, ce fain era cu vremea noastră. Cum lucra Domnul, acum nu mai poate lucreze, așa nu mai poate. Iubiții mei, Biblia nu spune că El a fost același. El este același. Ieri, azi și în veci. Dar ascultați-mă, o zis Reivon, el nicio biserică nu va avea trezire fără Biblie și fără rugăciune. Orice altă trezire e falsă. Nu vreau să vă întreb astăzi, ca și părinți, sunteți mulți părinți aici. O parte dintre ei explicați. Dacă au văzut copiii voștri citim Biblia săptămâna trecută. Dacă pe Cristi Boariu nu l-au văzut copiii citind Biblia săptămâna trecută, ascultați-mă bine, pot să predic în toată Europa asta, eu nu mă duc în cer. Pentru că pocăința din casă e cea mai importantă pocăință. Au vrut ăla din Gadara să plece după Iisus. Și au zis Iisus, nu, du-te la tine acasă mai întâi. Că ai o familie care are nevoie să vadă că ai fost schimbat, că ai fost transformat prin cuvântul meu. Iubiții mei, cel care transformă Iisus Hristos. Amin. Dacă vreau să găsesc voia lui Dumnezeu, trebuie să aflu Scriptură. Amin. Îmi scria un tânăr, frate Cristi, zice, logodnicul meu mă minte. Și vreau să pun înaintea Domnului, dacă de la Domnul să mă căsătoresc cu el. Păi dacă auziți și dragii mei, ascultați-mă, iubiți tineri care sunteți aici, care nu sunteți plecat. Și dacă spune adevărul, trebuie să ai dubii. Și dacă spune adevărul, trebuie să ai dubii. Că s-ar putea să spune pentru corpul tău, pentru mașina ta, pentru casa ta, pentru bitcoinii care ai. Da, dacă minte, mai trebuie să pune înainte Domnul, așa? Îl pocăiesc eu, nu? Deci nu a putut Duhul Sfânt să-l pocăiască. Părinții, biserica, comitetul, îl pocăiești tu. Doamne, lasă trezire peste noi. Amin. Și trezirea asta va veni prin cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Dumnezeu nu-ți va cere niciodată ceva care încalcă cuvântul Lui. 3. Cum pot să fiu sigur că sunt în voia lui Dumnezeu? Dragii mei, în al treilea rând, voia lui Dumnezeu reprezintă întotdeauna caracterul bunătății lui Dumnezeu. Voia lui Dumnezeu este bună, plăcută și desăvârșită. Amin. În Petru 2:15, căci voia lui Dumnezeu este ca făcând ce este bine, să stupați gura oamenilor. Ne cheamă Dumnezeu astăzi când suntem înțepați, când suntem loviți, când suntem aruncați cu pietre către noi. Știți ce se face? Să răspundem înapoi la fel, nu? Nu. Ne cheamă Dumnezeu astăzi să răspundem cu bunătate. Să răspundem cu dragoste. Într-o zi David s-a trezit dimineața și a văzut că jos era numai pavaj de granit, de marmură. Și și-a dus aminte că în urmă cu peste 15 ani, aproape 20 de ani, când deschidea ochii, era un noi de oaie, iertați-mi expresia, dar așa era pe jos. Era mâl, era pustie, era arșită și transpirație ziua. Și-a zis David, cine a făcut schimbarea asta? Numai Dumnezeu. Glorie Domnului. Și-a zis David, paharul meu e plin de dă peste el. Cu ce e plin? Cu răzbunare. Nu.
Paharul meu este plin de bunătatea lui Dumnezeu. Și au zis, David, este cineva din casa lui Saul, din casa dușmanului meu, față de care să mă comport cu o bunătate ca bunătatea lui Dumnezeu. Și au venit Țiba și au zis, împărate este unul, stăpânul meu, Mefiboset, nepotul lui Saul. Și au zis, cheamă-l aici. O venit Mefiboset, iubiții mei, ascultați-mă bine, plin de frică și de teamă. Că știți ce s-a gândit? O zis, sigur, ăsta a ajuns petrol și acum o casel. Normal. Și demonstrăm biblic, îi spune David când intră, nu-ți fie teamă în Mefiboset. Și a zis David, astăzi, nu o să încep nicio masă fără tine la palat. Ați văzut vreun primar mâncând cu ologi? Vreun președinte făcându-și selfie cu ologi? Nu a venit să cadă la Mefiboset. Dar au zis Mefiboset, vreau să mă port față de tine. Nu v-ați pus întrebarea, de ce nu l-a chemat David până Natan să pună înainte Domnul dacă e de la Domnul lucrul ăsta? Pentru că atunci când trebuie să faci un bine, când trebuie să faci, să arăți bunătate, dragoste, iertare, nu mai trebuie să pune înainte Domnul. Că atunci când faci lucrurile astea, tu seamănă cu Iisus. Amin. Și spunea o cântare care îmi place. Aș vrea Iisuse scump să fiu ca tine. În primegia mea pe acest pământ de atâtea ori, când grea ispit îmi vine, să o biruiesc prin ce? Prin punctul 2 care l-am spus, prin Sfântul Tău cuvânt. Doamne, ajută-ne la asta. Voia lui Dumnezeu reprezintă întotdeauna caracterul bun al lui Dumnezeu. O duc mai departe, iubiții mei, și vreau să răspund unei alte întrebări. Ce implică, practic, voia lui Dumnezeu? Că am auzit teoria. Dar vreau să vedem, practic, ce ține de noi să facem de astăzi, ca să fim 100% siguri că împlinim voia lui Dumnezeu în viața noastră. 1. Voia lui Dumnezeu implică ascultare. Și dacă mergem mai adânc, voia lui Dumnezeu implică moartea noastră din punct de vedere al voii noastre. Copiii noștri mai mari am învățat începând cu 7 ani să spere vasele în bucătărie, să facă curat. Încă n-am pățit cu niciunul din ei când le spun să spere vasele, să zică slăvit să fie Domnul, mă duc în bucurie. Tot timpul pleacă așa cu capul plecat, nu prea le convine. Și îmi dau seama că ei trebuie să facă să moară în viața lor, voia lor, ca să facă voia noastră. Dragii mei, știți că la tânărul rugat Iisus Hristos îi spune așa, du-te de vinde tot ce ai, ia-ți crucea și venea în pavion și aveam Biblia deschisă și meditam la un pasaj, la un cuvânt. Când Iisus Hristos îi cheamă pe Petru și Ioan, nu le spune veniți cu mine. În Biblie Iisus Hristos nu spune veniți cu mine. Dacă eu mă duc cu Dan, eu pot să-i spun la Dan unde să iau. Și el poate să spună mie unde să iau. Când eu mă duc după Dan, atunci eu ascult după de el. El știe drumul. Ne cheamă Dumnezeu astăzi, dragii mei, nu să mergem lângă El așa. Din când în când să dirijăm pe El. Să mergem în spatele Lui. Pavel nu a zis, călcați pe urmele mele că eu calc lângă ale Lui Iisus. Nu, zis, eu calc pe ale Lui Iisus. Mă duc în spatele Lui. Știți că avem nevoie când vrem să facem voia Domnului, să ascultăm de Domnul? Să călcăm pe urmele Lui, să moară în voia noastră. Spune Biblia, dragii mei, dacă bobul de grâu nu moare, rămâne singur. Și boala secolului 21, depresia, e singurătatea. Îmi scria o doamnă ieri, o zis, Domnul Cristi, vreau să mă omor. N-am nicio bucurie de lumea asta. Nu știu dacă Dumnezeu mă mai iubește. Iubiții mei, să nu mai puneți întrebarea asta niciodată. E falsă. Nu poți să spui, ăla care are dragoste, mai are dragoste. Ăla care este dragoste, întotdeauna va iubi. Dumnezeu ne iubește. Dar atunci când eu m-am căsătorit cu soția mea, primarul, nu a întrebat-o pe ea doar dacă mă iubește. M-a întrebat și pe mine dacă iubesc pe ea. Vreau să vă spun că în iad merg oamenii pe care Iisus i-a iubit. În rai merg oamenii care și ei l-au iubit pe Iisus. E mare diferență. Iisus ne iubește. Spunea femeia asta, nu mai sunt sigură că Dumnezeu mă iubește. Vreau să-mi iau viață. Mă termină singurătatea, mă termină depresia, gândurile acestea grele. Dragii mei, vreau să vă spun astăzi că Dumnezeu o zis, dacă bobul de greu nu moară, rămâne singur. Vă recomand pentru cei care n-au citit cărțile lui Elizabeth Elliot să le citiți. Înlocuiesc cu succes social media. Fac bine. Elizabeth Elliot a fost soția lui Jim Elliot. Undeva până 1947, Jim Elliot împreună cu 4 colegi de-a lui de misiune
Au plecat din America de Nord, în America de Sud, la un trib de canibali, la tribul Auca. Și-au luat soțiile cu ei, erau proaspăt căsătoriți. Unul dintre ei, Nate Sen, era pilot. Și ceilalți 4 erau acolo cu el, dedicați pentru slujire, pentru lucrare, mergeau la canibali. Soțiile au venit să-i ajute, să fie cu ei. Au făcut o bază de misiune. Și în fiecare zi, un avion îi lua, Nate Saint îi lua și îi ducea pe cei 4 misionari în junglă. Și de sus se uitau la canibale care erau acolo, survolau zona. Le aruncau câte o oglindă, câte un piaptă, câte un obiect, să se împrietenească cu ei. Și într-o zi a venit Jim Elliot bucuros și a zis către Elisabeth: Betty, îți dau o veste bună. Canibalii ne-au zâmbit. Canibalii ne-au făcut un gest cu mâna. Cred că putem coborî la ei în siguranță. Au făcut o rugăciune cu toții, au luat o zi de post. S-au încredințat în mâna Domnului. Și apoi, cele 5 surori, nevestele misionarilor, au rămas cu urechile lipite de stația de radio. Și au spus așa: de îndată ne-ați coborât la ei, să ne dați vești. Au trecut 4 ore, au trecut 6 ore, au trecut 8 ore și veștile nu mai veneau. Au trimis un alt pilot să survoleze zona, să vadă ce se întâmplă. Și omul acesta, când a ajuns, a văzut 5 trupuri moarte. Săbii, suliți, săgeți, băgate în cei 5 misionari. Și pe plaja râului pe care au aterizat, erau acești 5 misionari morți. Au venit cu armata, au luat trupurile lor. La câteva zile a venit cel mai bun prieten al lui Jim din America și a zis: domnule pilot, fă-mi te rog o favoare, vreau să văd locul unde cel mai bun prieten al meu, cel mai pocăit om pe care eu l-am știut, cu care am crescut, coleg de școală de misionare, coleg de biserică, coleg de slujire, vreau să văd unde a fost martirizat. Și pilotul s-a ridicat cu el în aer, a mers și a zis: uite, ăla e locul unde a murit Jim. Și prietenul lui Jim a zis: domnul pilot, nu e adevărat, nu era locul. Și pilotul s-a simțit ofensat. Și au zis: cum poți să mă contrazici pe mine? Tu ești pentru prima dată aici. Eu am venit și am văzut morți pe plajă. Eu am venit, am luat trupurile cu armata. Eu știu exact unde a murit Jim. Și tu spui că nu e așa? Și atunci omul acesta s-a zis, cu lacrimi în ochi, cu vocea tremurândă: Jim n-a murit acolo. Jim a murit într-o seară de evangelizare la noi la biserică. Când predicatorul a întrebat: este cineva care vrea să moară? Față de el, față de voia lui? Și Jim a ridicat o mână sus și a venit în față. Și a zis: de astăzi vreau să mor. Și vreau ca Iisus să trăiască în mine. Glorie Domnului. Iubiții mei, v-ați avut un loc al morții voastre. O zis Pavel: am avut un loc. Și nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Atunci când trăiește Hristos în mine, știu cum să răspund cu dragoste. Știu cum să iert. Atunci când Hristos trăiește în mine, nu mă îngrijorează nimica. Pentru că eu am murit. Iubiții mei, mă gândesc la Iosif, o venit femeia aceea să-l ispitească, să-l bage în păcat. Și nu era comitetul prezent, și nu era fanfara, nici școlul, nici colegii, nimeni. Și femeia asta s-a uitat, geamuri închise, uși tot. Și Iosif numai în sus se uita. Și de ce? Pentru că știu că atunci când nu te vede nimeni, te vede Dumnezeu. Te vede Dumnezeu. Și eu zis: Iosif, cum aș putea să fac eu un rău atât de mare? Și să păcătuiesc împotriva Dumnezeului meu. Dragii mei, ne cere astăzi Dumnezeu să renunțăm la voia noastră și să facem loc voii Lui. Amin. 2. Ce mai implică voia lui Dumnezeu? Voia lui Dumnezeu implică suferință. Și asta nu ne place la nimeni. Știți că este o singură categorie de oameni la care ne merge bine? Știți la cine? Celor răi. Psalmul 73. Eu cu soția și cu cei 6 copii, dacă o lună ne merge bine, deja ne întrebam dacă nu-s cumva am pus la credință. Dar nu ne merge bine, să știți o lună. Toată ziua sunt deschide și probleme. Că atunci când slujești Domnului, tot timpul diavolul te lovește, nu? Iubiții mei, spune în 1 Petru 4:19, așa că cei ce suferă după voia Lui, Dumnezeu, să-și încredințeze sufletele credinciosului ziditor și să facă ce este bine. Pe Iisus Hristos, Dumnezeu alege în Isaia 5:3, spune Biblia, să-L zdrobească cum? Prin suferință. Am fost plecat în Germania în urmă cu o lună. După biserică am fost chemat acasă într-o familie. La un caz cum n-am văzut în cei 35 de ani de viață. Eram cu încă 3 frați slujitori, 3 frați păstori. Și am ajuns într-o familie unde o fată de 32 de ani
Stătea pe burtă. De 32 de ani fata asta stă doar pe burtă. Aici în spate are ceva crescut. Ca o mingi de tenis, un pic mai mare. O parte din creier și din măduvă e acolo. Dacă se întoarce pe spate și se crapă umflătura aceea, moare în câteva ore. De 32 de ani, fata aceea stă pe burtă și pe coadă. Ai vreun cuvânt să-i spui la așa ceva? Eu m-am amuțit, ce să-i spun? M-am uitat în camera ei și am văzut și ceea ce m-a străpuns inima, am văzut o poză de la botezul ei. Și n-am mai putut. Și am zis, tu ai făcut botezul? Tu care puteai să blastemi pe Dumnezeu cât ai născut așa, tu care puteai să înjuri, că pe altul doare măseaua și înjură. Tu ai făcut botezul? Și au zis, frate Cristi, când tatăl meu era sănătos, și am zis, stai un pic, și tatăl tău e bolnav. Da, zice, dincolo în cameră, e taică meu cu atac cerebral. De 2 ani de zile. Și mama, o femeie uscată de muncă, de încercare, de suferință, face naveta între 2 camere. Și au zis, când taică meu era sănătos, mă punea pe bancheta din spate și stăteam așa, pe coate. Și la biserică punea 2 scaune, unul lângă altul și mă punea pe scaun. Și stăteam așa pe coate și ascultam predică. Și într-o zi Dumnezeu m-a mișcat viața și mi-a mișcat inima. Și am zis, Doamne, vreau să fac un legământ cu Tine. Chiar dacă m-ai îngăduit să nu fiu o fată dezvoltată normal, să nu mă pot întoarce pe spate niciodată. Eu vreau să-ți mulțumesc că am înțeles că prin suferință m-ai modelat și m-ai făcut un diamant pentru cer. Iubiții mei, nu știam ce zic, m-am îngenunchiat cu încă un păstor lângă ea, ca să nu vorbesc de sus, să vorbesc de la egal la egal. Și atunci Duhul Domnului mi-a spus, spune despre Maria But. Maria But a fost a 3-a fată a lui William But, cel care a întemeiat la Armata Salvării. Și când era mică, a avut un accident, a făcut convulsii puternice și a rămas invalidă pe viață. Au crescut cu invaliditatea aceasta și când alții mereau la cor, la fanfară, la orchestră, la biserică, ea rămânea acasă. Nu putea să facă nimic pentru Dumnezeu din cauza acestei invalidități. Și într-o zi o femeie neînțeleaptă din biserică a zis, o venit la ea și a zis, Maria, ce păcat de tine? Dacă erai sănătoasă, cântai și tu în cor. Dacă erai sănătoasă, veneai și tu la biserică. Și Maria putea să se simtă sau un pic zdrobită de cuvintele acestea. Și Maria a spus un lucru care i-a spus la această fată. Și a spus, Maria a zis așa, e har să-i putem sluji lui Dumnezeu. Dar e și mai mare har să putem accepta voia lui Dumnezeu pentru viața noastră. Amin. Frați și surori, am ieșit afară cu păstorii după ce am făcut ungerea și după ce ne-am rugat pentru ea. Și am plâns acolo în stradă. Și am zis, Doamne, cât voi trăi, voi încerca să fiu un om mulțumitor. M-am uitat la fata asta de 32 de ani și m-am dat seama că în ziua judecății și i-am spus personal cuvintele astea. Și cred că i-am spus din partea Domnului, deși nu sunt proroc. I-am spus într-o zi, în ziua judecății, Dumnezeu te va ridica în picioare. Și tinerii aia care au spus, eu mai stau un pic în curvie, eu mai stau un pic în concubinaj, eu mai stau un pic în imoralitate. Eu nu mă predau astăzi, mai amân. O să zic că uitați-vă la ea. Toată viața au stat pe coate, pe burtă, doar în fiecare noapte. De 3 ani, ascultați-mă, face și dializă. Și dializă. Luni, miercuri și vineri. Trebuie să vină salvarea, să o ia, să o ducă la spital, le schimbe sângele, înapoi. I-am spus întâmplarea aceasta și am văzut că au apărut un zâmbet pe fața ei și am zis, frate, că știu lucrul acesta. Știu pentru că l-am trăit pe pielea mea. Dar au zis, frate Cristi, nimic nu te apropie mai mult de Dumnezeu ca și suferință. Așa că astăzi am această rugăminte să mulțumim cu toții Domnului pentru încercări. Amin. Pentru că acolo, în necazul din cuptor, spune în Eclesiastul 7, că e mai bine să fii într-o casă de jar. Acolo în probleme, în operații, Dumnezeu a modelat ființa ta. Dumnezeu a modelat viața ta. Și ți-a arătat că ești trecător. Și ți-a arătat că ești un bulgăr de pământ. Și a făcut din tine un diamant pentru cer. Ce mai implică voia lui Dumnezeu pe lângă ascultare și suferință? Mai implică și răbdare. Răbdare. Evrei 10:36. Căci aveți nevoie de răbdare ca după ce ați împlinit ce?
voia lui Dumnezeu să puteți căpăta ceva post, păcătuie. Glorie Domnului. Mă uit la Iosif. Mi se pare normal după ce refuză oferta tentantă a acelei femei stricate. După ce refuză păcatul și compromisul, este băgat în închisoare. Și zici, Doamne, unde e dreptatea ta? În aceeași celulă, ăla care vinde marihuana stă împreună cu Iosif. În aceeași celulă, ăla care o spart bănci, care a făcut fel și fel de lucruri rele, stă în aceeași celulă cu băiatul care fuge de păcat. Și acolo în închisoare, Iosif învață răbdarea. A trecut un anumit timp și într-o zi spune la paharnic, când ieși de aici, să nu uiți să pui o vorbă. Și se uită Dumnezeu la Iosif. Și deși Biblia nu scrie, înțeleg că ăsta a fost mesajul lui Dumnezeu. Iosif, încă te încrezi în oameni? Și a plecat paharnicul. Și a uitat de Iosif. Și cred că pe Iosif l-a frământat suferința asta. Am căutat un pic în literatura ebraică să văd dacă cineva știe cât vreme a stat Iosif în închisoare. Și un rabin evreu spunea că după calculele noastre, după tradiția noastră ebraică, iudaică, Iosif ar fi stat în închisoare între 10 și 12 ani. Mi se pare normal. Și parcă îl văd pe Iosif cum s-o gândit și o zis, Doamne, cred că dacă nu erau frații mei atât de răi, de nemernici cu mine, eu nu eram aici. Dar dacă mă întâlnesc cu ei, le arăt de lor. Și au zis, Domnul, da, mai stai. Și au trecut poate încă un an și cred că au zis Iosif, Doamne, dacă mă întâlnesc cu frații mei, nu o să-i bat, îți promit, nu o să le fac rău. Dar o să le zic numai atâta. Când văd eu haina, vedeți și voi greu. Și au zis, Domnul, da, mai stai un an. Și a trecut un an, și a trecut un an, și a trecut un an. Și într-o zi o zis Iosif, Doamne, dacă mă scoți de aici, când mă întâlnesc cu frații mei, o să plângem împreună. Și o zis, Domnule, ești afară. Ești afară, că acum ești pregătit. O ieșit afară, Iosif s-a căsătorit și soția lui a început să aibă burtică. A rămas însărcinat. Și s-a uitat soția lui și a zis, Iosif, ce nume îi punem la băiatul ăsta? La copilul care o să fie, nu știu, băiat sau fată, ce să fie. Și a zis Iosif, îi punem numele Uitare. Și femeia a zis, dar de ce trebuie să uiți? Și a zis Iosif, eu am iertat pe frații mei. Am iertat. Dar trebuie să și uit ce m-a făcut. Că mulți te iartă, dar nu te uit. Să ridică în plenă la adunarea generală și te pună în plen. El te iertat de 20 de ani. Dar când are ocazia, te face praf. Bine, la voi nu cred că e așa. Să să fie Domnul. Da? Te-a iertat. Dar nu a uitat ce ai făcut. Și după 40 de ani îți arată obrazul. Și se lega Iosif și spunea, Uitare, hai să mergi la grădiniță. Și până Uitare se îmbrăca, se spăla pe mâini, mânca. Iosif pleca capul și spunea, Doamne, ajută-mă să uit. A doua oră rămasă însărcinată și avea burtică soția lui Iosif. Și o zis Iosif, ce nume ai? Pe că mai cum venea prosper, cu Uitare, cu proste dragă. Și o zis Iosif, rodire. Că după ce am uitat rău, poate robi dragoste. După ce am uitat de cazul, după ce am decis să nu mă mai răspund, că mulți zice, bă, te-am iertat, dar nu o să mai face cu tine. Gata, deci, nu. O zis Iosif, zice, bă, eu am iertat, am uitat, dar o zis Iosif, auzi, ce m-am gândit. Dacă mă întâlnesc cu frații mei, cumpăr tot gosenul. Fac investiții imobiliare, zice. Îi chem pe toți aici, să locuim împreună. Și într-o zi au venit frații. Eu testat de Iosif și m-am pus alte zile întrebarea și am zis, Doamne, eu nu înțeleg de ce au pus paharul în sacul lui Beniamin. Și într-o zi Domnul mi-a spus, voi știți mai de mult, poate între voi aveți experiență mai mare, eu n-am știut lucrul ăsta. Și a zis Domnul, o vrut să te testeze, să vadă dacă îi doare când mai pierd încă un frate. Eu durut? Eu durut. O zis Iosif, o zis Iuda, Domnule, că nu știa pe Iosif. Domnule, bagă-mă pe mine în pușcărie. Și s-a uitat Iosif. Dacă ai fi spus cuvintele astea, acum 20 de ani. Dar nu vă faceți probleme. Și Iosif le-a spus cine e. O zis, voi ați vrut să-mi faceți rău. Dragii mei, ascultați-mă. Niciun păstor din România asta nu poate schimba un rău într-un bine. Poate răspunde cu bine. Dar nu poate schimba o tornadă într-un soare senin. Singurul care poate schimba rău în bine e Dumnezeu. Amin. Singurul care poate schimba blestemul în binecuvântare e Dumnezeu. Apropo, știți că a murit tata. Și au venit frații de Iosif că unii te iartă cât timp e păstorul principal. Unii te iartă cât timp tata e în viață. Cât timp mama e sănătoasă.
când au plecat, tribunale, împărțim averea, probleme, rupem biserica, fac. Și au venit frații de Iosif și au zis, Iosife, tata știi că a murit. Și Iosif a zis, știi? Păi nu știu, o să intri prelungit cu iertare. Și au zis Iosif, voi nu m-ați înțeles. Eu nu vă iert pentru că e prorocul azi cu noi, că e păstorul cu noi, că e tata cu noi. Eu întotdeauna l-am avut pe Dumnezeu cu mine. Și am înțeles că dacă nu fac voia Lui, voi ajunge un faliment. O să-ți voi sunteți iertați. Știți că prima oară când s-au întâlnit, spune Biblia că când s-au descoperit Iosif, așa au plâns că s-au auzit până la casa lui Faraon. Nu știu, în lumea, când se ziceau că creștinii sau când plâng creștinii se aude mai tare. Dar ce bine ar fi să ne audă toți plânsul și împăcare. Că atunci când te cerți, pe WhatsApp se aude până în America. La toți trebuie. Un divorț. Că să facă o familie nu vorbește nimeni, că nu e ceva interesant dacă te-ai împăcat. Când e ceva rău, poșta asta creștină care se ocupă cu salubritate, cu remată, cu gunoi. Imediat cum merge. N-ai vrea astăzi să ne ocupăm cu veștile bune. Și în ultimul rând, dragii mei, ultima întrebare la care vreau să răspund. Ce câștigă cel care face voia lui Dumnezeu? Că frate Cristi, după ce am văzut ce mai spus, parcă nu mai atrage. Auzi, moarte, ascultare, suferință, răbdare. Ce câștig dacă fac asta? Merită? 1. Cel care face voia lui Dumnezeu are rugăciune de ascultare. Ioan 9:31. Știm că Dumnezeu nu ascultă pe păcătoși. Lecțiile l-au fost ori. Lecțiile de teologie de l-au fost ori. Știm că Dumnezeu nu ascultă pe păcătoși. Și dacă este cineva temător de Dumnezeu și face voia Lui, pe acela îl ascultă. Ei aveau Biblia în mână și erau ori. Vedeau fizic. Ăsta, ani de zile n-au văzut. Dar aveau frică de Dumnezeu în el. Și într-o zi Dumnezeu ăla de care era frică, o trecut pe dreptul vieții Lui. Pe strada vieții Lui. Și l-a vindecat. Iubiții mei, dacă vrem să ne asculte Domnul când ne rugăm, trebuie să facem voia Lui. Așa mi-e de greu să-i refuz pe copiii mei când într-o zi au făcut, asta iară au făcut plăcinte cu bere, fata de 9 ani. Și după ce am mâncat, mi-a zis, tati, mă duci, acum merg să ne tragi cu Sania cu zăpadă, la zăpadă. Cu mașina, merg să ne tragi. Dar n-ai cum să spui nu. Pentru că ai văzut că te-au ascultat, ai văzut că ți-au făcut un bine, ai văzut că au făcut ceva ce-ți place. Dacă faci ce-i place lui Dumnezeu, când te rogi, Dumnezeu deschide cerul pentru tine. Glorie Domnului! Ce mai câștigă cel care face voia lui Dumnezeu? Îl trece Dumnezeu pe buletinul Lui. Face parte din familia Domnului. Auziți? Marcu 3:35. Căci oricine face voia lui Dumnezeu, acela este frate, soră și mamă. Nu s-a auzit niciodată în președintele României pe Domnul Iohannis că o să ne treacă pe buletinul Lui. Nu. Nu s-a auzit pe nimeni din lumea asta. O să zică, bă, am câteva cazuri, vreau să le împart cu voi. Nu. Singurul care a spus, mă duc să vă pregătesc un loc. Puteți să zic că Dumnezeu, eu mă duc în al treilea, cu voi vă las în al doilea. Nu. O să zic, acolo unde sunt eu, zis Iisus. Să fiți. Acum ați înțeles de ce Dumnezeu în ziua judecății va spune la unii tineri, la unii familii, la unii copii. Mergeți, că nu vă cunosc. Eu îi cunosc numai pe cei care au făcut voia mea. Pe cei care au fost frate, soră, mamă cu Iisus Hristos. Și în ultimul rând, cel care face voia lui Dumnezeu, dragii mei, are veșnicia cu Domnul. Biblia spune în 1 Ioan 2:17 și lumea și pofta ei trec. Dumnezeu ce face cu el? Rămâne în viață. Ce frumos! Când toată istoria asta se va încheia, adevărații credincioși, nu aia chemați, ci aia aleși, că-s mulți chemați, puțini aleși, vor pleca în veșnicie cu Domnul. Tu vezi, vor asta cer cu Domnul în ziua aceea. Închei spunându-vă că în 2007 am participat la o conferință cu tineri. Eram undeva în sală, la balcon. Și păstorul care era acolo și predica la finalul predicii a zis: s-ar putea să fie aici tineri de clasa 12-a. Era luna februarie 2007. Care să nu mai aprindă luna iunie, când îi va ca laureat. Și de ne-i dat așa cu cotul unul în altul și o râs. Ce zice păstorul ăsta?
Și s-ar putea să fie niște tineri care să nu mai ajungă acasă și n-au voia Domnului în viața lor și încă nu s-au împăcat cu Domnul. Și tinerii cei mai mulți râdeau. Că mulți dintre ei nu au venit pentru predică. Au venit pentru număr de telefon, pentru alte lucruri. S-au încheiat, au fost câțiva care își față și au schimbat viața. În seara aceea, la 4 noaptea, în Cluj, o mașină cu 5 tineri care venea de la conferință și pleca spre Bucovina. S-a lovit de un cap de pod. Ana Maria, una din cele 5 persoane, a plecat în veșnicie. Era clasa 12-a, mai avea câteva luni până la bacalaureat. Eram prieten bun cu verișorul ei din Cluj. Și el mi-a spus câteva lucruri frumoase despre fata asta. Veți găsi mai multe detalii pe resurse creștine dacă veți căuta. Dar în mod special ce m-a marcat la fata aceasta a fost faptul că versetul ei preferat din Biblie a fost următorul. Căci pentru mine a trăit este Hristos. Și a murit. E un câștig. Singura variantă în care moartea e un câștig dacă viața a fost cu Hristos. Amin. Că ai murit de COVID, de pancreatită, de... Nu contează asta. Poți să mori acasă în pat, sănătos, direct în viață. Nu asta contează. Contează dacă ai trăit cu Dumnezeu. A fost o fată extraordinară, a fost o fată pocăită. O scris colega ei de bancă, în caietul de memorie, în ziua mormântării, Ana, o trebuie să mor ca să mă pocăiesc eu. Am văzut în tine o lumină și un exemplu. La câte mormântări am fost și m-a spus păstorul, vezi să nu predici despre ăla. Orice altceva. Știți la câte mormântări au exagerat predicatorii, că am acest îndemn astăzi, trăiește dată în așa fel încât păstorul să nu exagereze la mormântarea ta când vine. Că la unul n-ai ce să zici, ce să spui? Că venea numai la cină? Că venea numai la evangelizare? S-au găsit zeci de scrisuri de predici în Biblia Anei. Nu predica, își lua notițe duminica, ca de luni până sâmbătă să aibă și împlini. Și într-un mod special s-a găsit o poezie cu care vreau să închei. Și poezia spune, facă-mi se întotdeauna după Sfântul Tău cuvânt. Chiar dacă ar fi să-mi cadă toate planurile la pământ. Gândul Tău să se înalțe neînștirbit în mine oricând. Chiar dacă ar fi să se dărâme tot ce mi-am zis în gând. Voia Ta să se înalțe ca stăpână în viața mea și în fărâmă sparge voia printr-o lovitură grea. Rugăciunea asta, Doamne, Tu să mi-o asculți mereu. Iar de-ar fi să o schimbi vreodată, n-asculta de glasul meu. Una e să reciți poezia asta și altă să o trăiești. Să o mai și pui în Biblie. Dragii mei, sunt dator să fac ceea ce fac de obicei. Să închei cu această întrebare. Nu știți că Dumnezeu ce-a vorbit în seara aceasta? În Isaia Dumnezeu era frământat. Și spunea, ce aș mai fi putut să fac vie mele? Și nu i-am făcut. Te întreb în această seară dacă s-a împlinit voia lui Dumnezeu în viața ta. Spune în Luca la un moment dat că fariseii și cărturarii au zădărnicit voia lui Dumnezeu, planul lui Dumnezeu cu privire la ei. Neprimind ce? Boteze. Boteze. Iubiții mei, aș vrea să cântăm cu toată biserica o cântare. Dacă este cineva aici care încă nu a făcut botezul. Și au simțit în seara aceasta că Dumnezeu i-a vorbit. Nu chem pentru cauze în față. Nu vreți să le amestecăm. Eu în seara asta vreau într-un mod special Dumnezeu să mai scrie nume în cartea vieții. La 14 ani eram pe ultimul rând la balcon într-o biserică din Arad. Și nu m-am dus pentru predică. Am dus pentru alte lucruri. Că dacă veneam pentru predică, nu stăteam pe ultimul rând la balcon. Unde nu că vede nimeni. Dar atunci când Duhul Domnului i-a strigat. Nu știu cum am ajuns în față, dar știu că am ajuns. Și au trecut ani. Și vreau să vă spun că de ziua aceea până astăzi Dumnezeu mi-a făcut numai bine. Și mă bucur de decizia care am avut. Sunt persoane aici, și prieteni, și tineri, și familii, care au nevoie să înceapă viața cu Dumnezeu. Dacă ai făcut botez, dacă ești credincios, acolo unde ești de decizii noi. Dar dacă n-ai făcut pasul ăsta, întoarce-te spre Dumnezeu. Dacă n-ai avut o zi a morții, o zi a prăbușirii,
O zi în care să spui, Doamne, renunț la voia mea și la curajul meu, ca să fac voia Ta. În timpul cântării pe care vom cânta, te chem să vii în față. Și îți promit că plecând de aici vei pleca schimbat. Vei pleca cu Dumnezeu. Doamne, lucrează, ne ridicăm în picioare și cântăm această frumoasă cântare. Pianul și cu vocea.